primul rând vreau să vă mulțumim de invitație, ne-am super distrat. Am venit un pic cu gânduri, nu știam ce o să se... Da, nu știam ce o să se întâmple, ce o să facem, dar odată ce am început, am avut și un ajutor de nădejde, Nati. Mersi. Ok. Am gătit pește, ca toți ceilalți, bineînțeles. Mai departe zi și tu, Rox. Am gătit dorat, dar nu orice pește. A fost super, super fun. Bineînțeles, pe lângă am mai avut și garnitură și... Și un sos. Și un sos făcut de mine. Ok. Și ghici. Un sos delicios chiar. Am luat locul întâi la plating, la Deci. aranjarea în farfurie. Ceva, eu zic că ne-am descurcat. A fost super. Am învățat arhitectură. În farfurie? Arhitectura mâncării. Ah, ok. Dar în primul rând a fost o atmosferă fantastică, a fost super mișto. Ne-am bucurat să vedem atâția oameni, să ne întâlnim cu oameni pe care nu i-am mai văzut de ceva vreme. Da. Și a fost super distractiv, adică, nu? Da, eu m-am distrat super, super tare. Te-ai distrat foarte tare. Și ghici, ceea ce am gătit, chiar am mâncat, deci a fost bun. Chiar ok, am gustat de la toată lumea s-a descurcat excelent. Dar noi mai bine. Oameni mișto, oameni talentați, ne-a făcut mare plăcere să fim azi aici și mulțumim încă o dată de invitație. Și să ne vedem cu bine. Bye, bye!